Salutare lume, sunt Alex și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom avea episodul al 3-lea din seria Skyblock alături de Gabi. Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor. După cum puteți vedea, eu am continuat să extind insula. Bă, stai un pic, îmi sună telefonul. Bă, Eugen. Nu, Filmez. trebuie să începem iar. Nu trebuie să începem din nou iar, hai. Scuză lumea. Ce faci? Extinsești teritoriul, uitați. Cum Bă! a extins teritoriul, da. Eu Bă, iar sunt mă sub, sună. eu sunt în Iar mă sună cascadă. copilul ăsta, nu înțelege. În Eu cascadă. eram, bă, Vezi să eu nu eram mori. sub apă în cascadă. Vezi să nu mori. E bine, Băi, extinde teritoriul în continuare, asta e un fel de casă care poate să ne apere de nimica. da, o facem să ne apere de nimic. Păi ce putem să facem? Ups! Ce făcuși, Nimic. căzuși, Nu căzui. Ce? muriși, Bă, nu mai pot să iau apa. ce apă? Am văzut un pahar cu apă, gata. Se numește găleat. Găleată. Hai, gata. Vrei să faci o piscină? De ce să facem o piscină? Nu vreau să fac nicio piscină, în cazul din greșeală. Ah. Poate omul să greșească. Nu. Bă! Era să cad. Deci îmi închid telefonul și mă sună asta de 3 ori consecutiv, de nu mai pot. Te adoră. Te adoră. Eu, Bă, fii atent. Bă, ce? ajunsei la capătul, era să cad în gaură, în neant, să cad, să cad. M-am prins. înțelegi? Oh, să mai luăm cabel. Bă, lemn. Stai, cu ce se ia lemnul? Topor? Topor. Ai? Nu vezi că e în chestul ălălalt? Bă, Gabi, hai să vorbim puțin despre wrestling. Care e preferatul tău din WWE? Am început episodul. Știu că am început episodul, de-aia vreau să afle lumea de cine îți place din WWE. Din WWE. Da. Cena, Bryan. Preferatul, că la mine e Sina. Păi, sincer, da. Cena, par mai fi Rey Mysterio. Și din TNA? Logic, Jeff Hardy. Și The ăla e Phena- singurul preferat. Restul chiar nu-mi plac. The Phenomenal AJ Styles. N-am văzut în viața mea de ăla. Incredibilul AJ Styles. N-am văzut în viața mea de ăla. Apoi, cine să mai fi? Sting și Abyss. Din WWE, Bă, cine ar... extind ferma. Bă, până la urmă trebuie să mâncăm. Ne-am dat... Da, Avem grâu și îl putem facem din el pâine. Da, Unde e aia? cu semințele pe care le mai ai, să-mi dai Hai, mie să fac pâine. Semințe. Seeds, nu? Da. Păi nu există alte semințe pentru pâine, că știu că erau mai multe tipuri de semințe, sau mă înșel? Mă înșel, nu? Nu ziceam, mă, nu sunt semințe pentru pâine, sunt ce iese din semințele astea sunt pentru pâine. Mă, stai cum Așa. se face pâinea, deci în viața mea n-am știut cum se face pâinea în Minecraft. De fapt nu prea mă pricep la mâncare, Adi știe să facă... Nu, hai să mai vorbim despre Adi, da, tot că încep... Mie unul nu-mi plac, adică O mică prăjiturile paranteză. pe care le face, în general, prăjiturile în Minecraft nu țin la... Nu te țin. Ce-mi consum eu. Bă, Îmi place am logica asta în decât... Minecraft, cu niște semințe sparg lemnul, de fapt sparg copacul cu semințe. Da. Semințele mele puternice. Prietene, ia Da. vino. Vino De ce? încoa. Stai un pic să... 3, 2, 1 și gata, hai, unde ești? Uite-te în spate, uite, fii atent. Îți dau pâine. Am avut doar ca să fac două. Câte pâine ai? S-o halesc acum. Taie tot copacul și după taie și toate frunzele pentru a lua puieți. Bă, pierdui pâine. Pâine, nu fugi de mine. Mâncarea săracului. Bă, unde-i... nu văzut. Bă, fii atent, după ce tai copacul, Bă, dai hrănitoare pâine, e șmecheră. Adică o prăjiturică îți dă decât o viață, nu? O cu... da. Hm. Tu, Va fi te șmecher rog în Minecraft, frumos, știi, te să rog mănânci. frumos, știi care e treaba ta? Mm. Trebuie să tai
frunzele din copacul pe care l-am defrișat, pentru că ne trebuie puieții din el și eventual merele, Aha. dacă pică. Gata, avem un puiete. Bă, O să- Gabi? O să începem să punem puieții abia după ce nu mai avem niciun copac. Da, să le spunem oamenilor care ne privesc că o să facem o serie despre... Am Ce făcuși, mă? căzut! Ce aveai la tine? Cobblestone. Dectată, da? Da. Hiu, doamne. Și Deci, 3 bucăți de lemn. bă, a fost puțin lag, dar nu contează. Bă, cum mă, bă, stai să mă pun înapoi la tine. Cum fac? Dă Să... slash is. Poftim? Slash A. is. Da. Gata. Doi copăcei avem. Bă, nici umăr. Doamne, bine că n-aveam ceva mai La important. jocul ăsta ar fi de 10 ori mai șmecher dacă... Stai că-mi pun și eu chestiile în chest, că Dacă mi-e ar frică fi să mai multe insule. Nu, și insule e vorba. Bă, dar acum mă gândesc, putem să găsim insula unei să furăm tot ce are pe insulă. Da, sunt la distanțe foarte mari, cum ți-a zis și Adi, și asta înseamnă mult cobblestone. Bă, dar până la urmă să ne terminăm resursele, sincer, că nu prea... Da, nu o să ne terminăm resursele, având în vedere că Avem fermă asta aici. Dar nu o să mai avem ce să facem la un moment dat. avem generatorul ăsta. Mama, am uitat de el. Da, infinitate. Mă speria să mă gândeam așa, bă, veror, cum o să murim. Nu mai tai din copacul ăla, dă, n-ai bam. E sigur n-ai topor, nu? 100%. 100% malți. 100%, mă. Gabi, trebuie să spunem oamenilor care se uită la noi că noi vom face o serie, adică... Câte episoade să facem? Cât Știu mai să- multe. Vreo 100. Păi n-avem... Bă, da, parcă mă văd Scuze, în eu gândesc la scară largă. parcă mă văd în episodul 100. Facem exact ce am făcut în ultimele 30 de episoade. Stăm și ne plimbăm și mâncăm o pâine. Altceva n-avem ce face. Pe asta e că avem generator. Am Și stăm putea, în generator. mă gândeam să facem un spawner, dar având în vedere că nu există mob, sunt sub, yes, o să mor, Câte vieți mai aveai? mai am 5. Bă, dar cum de cazi acolo? Deci niciodată n-am căzut acolo. Și asta e Prost, de proști, da, cum cazi? talent nativ. Bă, da, acum am gândesc dacă târnăcopul de fier e mai bun decât târnăcopul de aur, ce e mai bun? E mai bună sabia de aur decât sabia de fier? Da. Doar că sabia de aur arată mult mai șmecher. E doar galbenă. Poți să zici, Ups. this is Sparta. Și altă rezonanță cu Bă, da, sabia. chiar dacă încolo când cadem facem This is Sparta. Aoleu. Ups. Ce? Nimic. Oh. Vezi să, deci sincer acum, eu acum sunt mai mult la luat de cobblestone decât de resurse, pentru că vreau să extind insula. Am pierdut 2 stack-uri de cobblestone. Acum mă simt ca I hate pink. Câte stack-uri a pierdut în seria lui de Skyward? Bine, acum lumea... Cine e Știi pe aia de la ăla? Smosh? Ce? Pe Smosh, ăia. Bine, ăia am avut emisiune aproape, dar știi? Nu. Bă, deci, Bă, tu la ce te uiți? Numai la români. oarecum la americani mă uit, la Income Company, la, știu N-am și eu, auzit de ăia. canalul lui Adriansen, la Deci canalul mă lui enervează Austin câinii ai Heaven. tăi. Deci câinii ai tăi au ceva cu mine. Ce? Câinii ăia ai tăi au ceva cu mine. Și toți văd ăștia ceva au pe aici. n-au canaluri de gaming, au canaluri de, Parodii. nu de parodii, mă. Din ăștia, mă, prezintă
calculatoare, console, telefoane diverse. Nimic. Bine, Income Company, da, face review-uri și la jocuri. Merge acum puțin cu lag. Dar la Income Company face review-uri la orice fel de joc. Poate să fie un joc vechi de 30 de ani sau poate să fie cel mai nou joc apărut. Alții, nu mai vorbi despre alții. Că dacă știi tu înseamnă că ea deja peste nu știu câte milioane de abonați. Bine, mii de abonați, nu milioane, exagerai. Și toate cele. Adică să ai că și-o vorbi. Vorbim ce vrem. Până la urmă e emisiunea noastră. Facem ce vrem noi. Ce zici? Facem ce vrem. Putem să facem blog din Maral. Să ne dăm șmecher. Am făcut deja 6 blocuri de la Pizla Zuli. Mă gândesc să facem o casă din această resursă. Aha. O casă albastră. Bă, Gabi. Deci, noi în episodul trecut am vorbit puțin despre WWE și despre cum era? TNA. Da, Apropo, TNA. doamnelor și domnilor, vă rog frumos, dacă puteți, lăsați în comentarii ce credeți despre ultimul eveniment SummerSlam și care credeți că va fi câștigătorul la Night of Champions. Când e? Pe cine pariați? Pe cine pariați, pe Randy Orton sau pe Daniel Bryan? Personal eu pariez pe Daniel Bryan, dar dau la pariu că vor interveni cei din The Shield și va pierde meciul. Dar wrestlerul mai bun clar e Daniel Bryan. Bă, În această ecuație. Bă, da, până la urmă sunt fake bătăile. Ce? Da, sunt fake, într-adevăr, Bă, da? sincer, nu toate. Ba da, toate sunt fake, toate că n-a. Bă, când se aruncă nu e fake. Și făcui un târnăcop de diamant, Gabi. Este și atunci, Bă, Gabi, uite-te obținut diamant și acum am târnăcop de diamant. cât diamant am făcut? Păi aveam obține o bucată și că mai aveam la două. No, yes! Bă, mor! Cum ies? Yes! No, yes! Ajută-mă! Dă space! Câte mai ai? Mama mea a săcat din groapă. Aoleu! Mama Cum se întâmplă mea! asta? Deci nu înțeleg cum se întâmplă asta. Nu, deci gata, dă mie. Nu-ți dau ție târnăcopul. Nu e ca și cum aș face chestii importante. Uite, n-am nimic important. Ups, bă, merge singur. Aoleu! Mă, dar cum se întâmplă Viața asta? Acest mea. fenomen? Deci explică-mă acest fenomen, că chiar nu înțeleg. Cum se întâmplă? Ce? Ce e Unde de ai căzui acolo? explicat? Sau ce pății? Nu e nimic de explicat. Bă, mă pixi, hai să fac altceva. Bă, continui eu să facem terenul mai mare. Cu extinderea. Nu. Da, dar lasă târnăcopul. Lasă târnăcopul, dar mai fă un chest. Fac eu un chest. Fac eu un chest. Lasă-l din mână. Yay! Ui! Că te- Ha! Stai. Lasă-l din mână, că te târnui. Bă, Gabi, uite, arunc târnăcopul. Fii atent, arunc târnăcopul. Ce? Băi! Gata, nu-l mai primești. Îți dai seama că nu vreau să scap de el. Să mai facem un cufăr. Cufăr. Nu mai lua din chest. Nu iau din ce... Cufărul meu. Așa. Nu iau nimica din chest. Să facem dublu. Cacaoa se planta pe copaci. Bă, copile, Adi nu e cu noi. Da. Pardon, am uitat, a ieșit acum 5-10 minute. Grea viață. Puieți. Chestia e că va trebui să ne apucăm să reîmpădurim această zonă. Bine, eu... Stai, nu mai am nimic, stai să-mi iau niște fieri și ne extindem. 60 cobblestone. Să nu cad cumva cu aceste bucăți. Frică. Frică. Mi-e frică. Gata. Așa, am pus una.
Am pus 2. Am pus 3. Am pus 4. Avem 2 puieți de junglă. Am pus 6. Am pus 7. Bine, bravo. Lasă-mă cu puieții tăi. Îți dai seama cât de rar sunt ăia. Sau nu-ți dai seama. Păi cum adică există diferență? Nu, adică sunt foarte rari. A, da? Și Da. de unde a făcut și rost? Simplu, au căzut din copac. Din copacul de junglă pe care l-aveam. Copacul de... Îți dai seama, dintr-un brane ieșiră Bă, 5 da, cum făcurăm, bă, ce frumos arată acum casa noastră. O să murim de foame. Bă, sincer, avem generator infinit, acum am zis că avem generator infinit care ne dă tot felul de minereuri. Dar mâncare nu ne dă. Da, ar fi mult mai amuzant dacă ar fi mobi. O să murim de foame. Sunt prea tânăr ca să mor de foame. Bă, Gabi, Să stai, lași deci în fiecare fie- episod am întrebat asta și te întreb și acum, deci nu pot să nu te întreb. De cât timp crezi că filmăm? Trecură maxim 5 minute. 10, cred. Cred că se cacă pe ei de râs abonații tăi. Până acum am decât Mă, 9, da tu ai așa, 2. da cu stropi. Când te văd. Că pui aceeași întrebare de 10 episoade. Da, pentru ca să vadă lumea cât de prost ești tu și nu știi să aproximezi cum trebuie timpul. Pentru că eu nu pun timerul. Păi și nici eu n-am timer. Păi da, dar nu mă interesează. Tu te gândești tot timpul să scap cât mai repede. Eu vreau să fac episoade lungi pentru Bă, abonați. eu pun episoadele pe YouTube și YouTube nu acceptă decât episoade de maxim 15 minute. Și ce mă interesează Mi pe se mine? pare sau... A, ba nu e așa, nu e așa, nu e așa. Cine e YouTube-ul? N-am auzit în viața mea de ei. Ce companie minoră, minusculă, care n-are niciun cuvânt de spus în viața cotidiană e asta. Am auzit în Bă, viața Gabi, mea de niște ei. glume de-mi vine să plâng la ele. Și mie. Bă, ne extindem, Sincer, acum acum ne ce- facem casă, ne facem... Cine Hai e spre YouTube? lună! Hai Bă, pe Gabi. lună. Hai să ne facem așa un navă spațial. Bă, dacă e să te gândești așa, noi suntem la același nivel. Bă, Deci nu mai am suntem cablu. la același nivel cu cerul, cam la același nivel. Bă, Am dacă putea să sari ne un pic ducem din nori. încolo și să ne ducem spre soare. Da, normal, dacă... Da, mergem încolo și ajungem la soare. Normal, Da. normal. Și luăm de acolo lava infinită. Bă, ar trebui să mai să iau lavă cu găleata și să, Uite aici. și să ne apucăm să facem și obsidian. Pentru a face portalul de nether. Bă, se făcut haurul. Bă, avem fac un haur flint and fără. steel. Bă, mai ai fier. Ăsta, cobblestone. Ce? Cable? Cobblestone, piatră, tot ce ai. Da, Nu am. mai am nimic. Bă, noi o să avem numai fier. Deci, pac. Bă, dar chiar îmi place cum am făcut. Hai să mai facem ceva prin casă. Bă, ce ai făcut la casă, mă? Asta, aici sunt plantațiile, nu? Îmi trebuia dirt, ok? Ah, plantațiile. Oricum, ar fi mult mai indicat. În primul rând, mi se pare o tâmpenie ce ai Pam, făcut pam, tu. pam. Că ai făcut chestia asta aici, construcția Stai că asta te doar uit. ca să faci grădina, pentru că când puteai să sapi în jos. Ai rosit dirt. Și nu vine să cred că dirt-ul e și în acest Minecraft e și dirt o resursă destul de importantă. Hm. E, în general, dirt-ul e resursa care se găsește pe toate Mamă, nu mai am drumurile. mâncare. Peste tot, absolut peste tot. Aici irosești dirt. Ai grijă să nu irosești dirt. Bă, Gabi, urcă-te pe cactus. Nu mă urc pe cactus, că nu sunt Bă, prost. câte vieți mai ai momentan? Eu nu mai am mâncare, nu mai am aproape de... am decât 4 vieți de mâncare și pentru că nu am mâncarea full, am decât 4 vieți în realitate. În realitate am decât 4 vieți, știi? Realitatea e decât 4 vieți. Nasoală viața, mă, să ai 4 vieți. Bă, ar fi șmecher, dai seama, să mor de 4 ori. Sau nu ar fi șmecher. Să fii de 4 ori tânăr. Bă, de fapt, Și lumea mă întreabă ce fac, ce vrea. acum Gabi îmi da seama că eu săream pe plantația noastră. Bă, nu mai sări, că ni se duc plante. Bă, mai trebuie cobblestone. Du-te Mă, la... stai. Du-te, Noi nu adică putem- dăm târnăcop. Huia! Așa, era scărdă la apă. Bă, nu pot să iau... Deci nu, măi, deci nu știu, deci pot să iau lavă numai din sursă?
O Ți se tâmpenie. ardă sursa. Bă. Bă, da, Eu bănuiesc că tâmpenie. în Minecraft-ul normal nu poți să faci așa, adică combinație între apă și lavă, nu? Ba da. Doar că ți iese doar cabel, nu ți ies toate minereurile. Bă, nu se face, bă. No, nu se face. Hai, Gabi, să cam încheiem că filmăm de iar de mult timp. Adică să aibă, facem de jumătate de oricine, bă. Tot aia e. Hai, îndeplinesc visul și Aoleu, filmăm deci mult. nu pot... Ah. Doamnelor și domnilor... Bă, cred că se uită numai domn la noi, nu și doamne. Din păcate. Bine, așa e. Doamnelor... Și nemții. Wow, scuze, pardon. Domnilor... Numai la doamne te gândești, bă. Doamne le ajută. Păi da, doamne. Ce? Am zis eu ceva. Bă, doamne le ajută. Lapis lazuli. Doamne, ce nume Lapis tâmpit lazuli. de res- Lapis lazuli. Asta. Cum se numea? ce nume tâmpit de resursă. Lapis lazuli. Fără alte glume ciudate. E un nume atât de tâmpit pe cât e și Lapla. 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 Lapla este un prieten de-al nostru, ca spun așa. Este Ai băiatul mai care spus stă în cu mine în episoadele trecute, desigur. Am mai zis? Sigur, nimeni nu se uită la episoadele din urmă. Așa că trebuie să menționăm în fiecare episod. Lapla este un prieten de al nostru. Da, care stă în bloc cu mine, din păcate. Și și-a făcut un skin care i-a dat numele Lapla. De fapt, Lapla T, cu T mare. Și Lapla... Bă, nu mi s-a mai întâmplat în viața mea asta. Bă, da, Lapla, nu-și place numele. Bă, știi ce nu mi s-a mai întâmplat în viața mea? Nu mi s-a... Ce? Bă, Mă, ce tot Bă. zici că n-aud? stai un pic. Bă, e lavă, să nu intri în casă. Să nu intri în casă. Fă-mi poză. Stai. Bă, eu mai am puține vieți. Du-te tu. Stopă, mă, Bă, gaura. stai Ia un un pic. dirt. Nu folosim dirt. Nu! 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 Apă! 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 Fuck! Am murit. Unde ești? Pe serverul principal. Slash SG. Bă, aveai iteme importante? Ce? Unde? Ce? Bă! Bă! Mă transportă la Hunger Games, bă! Aoleu. Da, să dau disconnect. Acum multiplayer, acum direct connect, acum pe Minecraft Zucker. Și din nou intrăm. Acum să fie full, ar fi culmea, știi? Bă, sunt 100 Vara lea. nu dorm, vara nu Da. dorm. Cum era? Slash? SG parc. Bă! Slash is, iar ajunse la... Le încărc, iar ajunse la Hunger Games. Descurcă-te fără mine, bă. Atât e de Am prost, mă. pornit. Ton. Și sunt pe insulă înapoi. Mi-ai dus dorul? Nu, Ups, ai plantat copaci. Acum. era mai bine fără tine. E mere aici. Băi, mai sap în jos. Nu în jos. Lemn. Bă, da, noi... Bă, da... Oare de ce nu Bă, la merge? infinit se fac copaci ăștia, acum îmi dau seama. Bă, tu nu-ți dai seama că eu... Bă, deci o să trăim la infinit acum, îmi dau seama. Avem resurse infinite. Dacă avem lemn, putem să facem orice. Pe mine mă enervează că nu pot să iau cu găleata decât lavă decât din sursă și din asta rezultă că n-am cum să fac obsidian. Da, voiam să fac obsidian, să fac portalul de nether. Făcut chiar și flint and steel pentru asta. Aha. Bă, Gabi, primul nostru episod de jumătate de oră. Pentru Da, milioanele parcă și văd peste miliardele 2 tale minute. de fani. Parcă vă peste 2 minute. Doamnelor și domnilor, trebuie să încheiem. Păi teoretic am dat, că filmăm de vreo 20 de minute, cred.
Dar hai să nu mai vorbim de cât timp filmăm, că e cam ciudat să vorbim în timp ce filmăm. Acum Când afli. închei și gata, fără nicio întrebare. Deci nu mai... Ah, CM21MC. Ce troll. Ah, iar călcai pe alea. Diamond! Ciordesc! Diamond! Ah, fuck. Ha! O bucată de Bă, am diamond! haur. Vrei haur? Ah, am copăcei. Nu să planteze copăcei. Bă. Bă, acum mă gândesc, Stai, să sim. ne facem o armură e absolut inutil. Dacă vrei să știți din... căzui în lavă! Căzui în lavă! Apă! Uci! Bă, Aoleu! bă, păcat că CM21MC nu e aici, nu? Taci din gură, copile. CM21MC, am și eu o întrebare pentru tine. Da, da, spune, stai puțin. Bă, Spune. deci eu nu pot să iau, eu nu pot să iau lavă decât din sursă. Mai Da? spune că n-auzi. Eu nu pot să iau lavă decât din sursă, nu? Da, nu poți face sursă infinită de lavă. Ce? Nu poți face sursă infinită de... Din greu. Vă salutăm și la revedere!